ieri am văzut cum dansul provocator dintre Denisa și Paul a cauzat probleme între acesta și Roxana la nu multă vreme după sărut. Mă așteptam la așa ceva din partea ta, Paul. Se pot dansa, dacă vreau să-i cu altcineva. Ai, serios? Hai să pun și-o mâna așa pe tine, Paul. Eu zic să dansezi și tu, Andrei. Hai să dansezi și noi, amândoi fac și aceleași chestii. Dar se pare că Paul avea ca explicație un gest al Roxanei, anterior sărutului dintre ei. La ce te gândești? Dai seama că numai la Roxana, nu? Nu știu ce să mai fac. Adică? Păi e clar că nu vreau să zic să mă scute cu ceva, că oricum nici nu mă interesează, că puteam să zic în emisiune, dar n-am vrut, știi? Cu toate că nu o sărutasem înainte, ea îi lua mâinile și le punea în jur, nu conta asta, dar totuși într-o cunoaștere nu se face așa, când zici că vrei și ești într-o cunoaștere cu cineva, în primul rând. Și doi la unul, când am fost pe scărească, gata, toate bune, nu o să mai fie nimic și nu știu ce. Gata. Zi, cum suntem? Suntem un cuplu, gata. Da? Da. Cuplu și atât. Cuplu și atât. Nu, ne cunoaștem pe parcurs. Bine, suntem cuplu. Pe bune, chiar. Hai, gata. Și astăzi îmi zicea, stai puțin că eu sunt supărată că nu știu, deci și nu mai zice tu mie că nu ești influențată, că ai fost. Clar a fost influențată, că na. Și îți dai seama ce o fi toate fetele, nu? Da, și am zis, mie nu-mi pasă și așa. Și aia cu George ești într-o cunoaștere și iei mâinile și de față cu mine și le pui așa de câteva ori. Deci asta, chiar dacă nu o sărutasem, m-a fost cu jumătate de oră după, știi? Și eu dansul ăla, nu cred că a fost răzbunare, dar m-am gândit și la asta. Ia stai puțin așa. Să vadă și ea, dacă, să văd dacă simte și ea ceva cu ce am simțit eu când am văzut că i-a pus George o mâna pe picioare, dar știi? Dar cum a fost faza cu George? Am plecat eu puțin și ea zică, a, stai că Paul a plecat, nu știu ce, și s-a pus George lângă ea și ea l-a luat mâinile și l-a pus la ea pe picioare de față cu mine, când stăteam. Și lăsa să stea și pe George zicea că de fapt știu cu Raluca nu ce ai făcut. Nu, mă, m-a luat Raluca de braț, dar era lângă mine și atât n-am făcut nimic, ce să fac cu Raluca vreodată. I-am zis, știi? Și că nu, că a fost înainte de soru. Dar lasă-mă, păi ce contează, mă? Ești într-o cunoaștere. Nu tot trebuie să simțeai și înainte de soru și cu o jumătate de înainte? Bă, da. Păi trebuie să-i spui atunci, băi, frate, stai puțin. I-am zis. Și? Și a zis că nu, o ține pe asta, că și că nu mă sărutase înainte. Da, suntem un cuplu, stai liniștit, a plecat la somn. Păi și ea a văzut dansul cu Denisa. Da. A trecut peste din moment ce înainte de somn, ai să te-a pupat, te-a aia, și a zis da, că totul e ok și așa. Da. Și pe urmă... Și pe urmă a zis că nu interesează părerea nimănui. Dar ce-ai făcut cu Denisa? Că a văzut și ce ai vorbit cu Denisa? Ce ai vorbit cu Denisa? Nu știu. Că asta am întrebat-o și eu și nici n-aș știut să-mi explice. Aici cât timp ai fost la... Da, n-am făcut nimic mai mult pentru George și... Nu mi s-a părut nimic. Tu tot ce ai spus spuneai pentru George, da, că gen să-l bagi pe bine. Da. Adică chiar n-a fost nicio glumă de știu. Tot. Și a zis și Deni că era cu el acolo și am zis, ia ce am făcut. Și zice, n-ai făcut nimic nici măcar. Da, asta e că... Dar e influențată, mă. Mai ales ieri de-aia, mă. Și la baia, mă, și pe la 2, și pe la 3, vorbeam turna la Luca. Paul, Roxana, nu mai așa auzeam. Am citit, dar și nu ce mie că nu ești influențată, când clar, am și auzit mai niște vorbe așa. Dar nu contează, mie nu-mi pasă, știi? Îți dai seama că e influențată, dacă și moment, bă, dar... Se vede, mă, frate, cine bagă numai de-astea. Sunt unii care nu sunt nu interesează ce fac ei despre ei. Hai să mori ăla ce face, hai să-l judec pe ăla, hai să-l judec pe ăla. Păi mie ce vrei să zic părerea mea despre dans și am zis, nu vreau să știu nicio părere, dar ta nu mă interesează, lui Raluca, de ce să-mi zici? Chiar nu-mi pasă. Mamă, nu că zic... Subiect, Da. Nu mai mă mult, ascultă-mă puțin două săptămâni să vezi ce se taie capete, că ușor, ușor ne dăm sfinți toți, sfinți, și de fapt suntem opusul. Păi se vede cine stă pe canapere și doar bârfește și cine își vede de o cunoaștere. Și am zis eu, să o las în pace, că să nu sufăr, dacă n-am gând serios, să o las în pace, să dare. Și am zis, a ta prietenul. Da. Dacă era prietena ei, nu-i cea pupați-vă, pupați-vă, nu? Supozițiile lui Paul par să se oglindească într-un material difuzat în emisia de aseară, în care unele fete, printre care și Raluca, opinau despre situația creată. Dacă el n-are un control acum, după 3 ore, după ce s-a pupat cu o fată, fiind și voi la început, avea posibilitatea să vorbească cu tine, să danseze cu tine, să te țină în brațe și el a preferat să o mângâie pe Denisa să vadă dacă e pilată sau nu. Tu te lăsa cumva purtată de sentimente, dar în general, zic, o femeie care se lasă ușor automat bărbatul obținut-o prea repede și nu o s-o vrea. Pentru că bărbații tind să rămână cu femeile care se lasă greu în ideea că alea ce trebuie. Că să obții o femeie ușoară, gen, se gândește că oricine poate, orice bărbat.
știi? Și de-aia mai bine lasă-l un pic să vină după tine, să vezi cum merge treaba. Să vezi dacă vine, știi? Da, exact. Cum și cum încearcă să te recâștige, știi? Contează mult. Că pentru dacă îl ierți ușor, poate cât o să-ți facă. Deci nu-l ierta ușor. M-a dezamăgit, Paul, eu îl vedeam băiat serios, amuzant. Mie dacă mi-ar fi făcut așa, instant m-aș fi răcit ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Nu-l mai exact, cunosc, dar de vedere nu m-aș fi vrut să-l cunosc. Îl știi de câteva ore, păi dacă acum ești așa atașată, păi gândește că peste 3 luni de zile o să fii leșinată pe aici. Da. Și Paul e același. Paul are 29 de ani, el încă nu a realizat de ce i-a plecat soția de acasă. Cum ai dresul? N-am dresul, măi, nu se de mai dă nimic. Trebuia să vină să-mi bă, băiatul meu, mă deranjez, nu mai vreau să dansez cu altul. Și ziceam, gata, viața mea, nu să mai dansez cu altul, la revedere. Atâta scandal și atâta dăstă pentru un dans. Am văzut toate alea, mă, că a influențat toate fetele. Și bă, ce ziceau fetele? Și că eu l-aș lăsa, mai ales, dar mare zău de tot, că i-aș da și o palmă, i-aș face. Mare ce ai văzut cu ei, dar nu mai da mare. Toate, mă, și Raluca și Denis a încercat să mă apere, Adina mai rău făcea. Adina s-a luat cu ea implicată. Da. Și de-aia zic, frate, dacă ești influențată și nici nu recunoști, adică chiar nu a recunosc. Tot întrebam, chiar nu te-a influențat nimeni? Că nu. Și am zis, ia bine și... Că nu, minte, n-are cum, că am văzut toate alea, știi? Că nu, domne, că eu m-am gândit duminică, că am avut timp să mă gândesc. Și ce vrei? Să mi-a arăt că mă cerești, pe ce să mai... Nu știu ce să zic. Păi oricum și afară poți să o influențeze cineva dacă e. Vreau să stai serios de oraș. Nu că dacă are... Nu. Și stai să mă gândesc la asta, trebuie vreau să nu scot asta. Da, sau da, prieteni. Influențează, nu e ok. Păi da. Și ea zice că nu. A plăcut de Roxana că măcar a avut așa, bă, nu sunt influențată, da? Dar am fost influențată și puteam să ziceți voi să-l iert. Eu. Ai făcut ce ai simțit. Ai fost mai sigur pe tine, mă, că e totul bine. Păi da, nu mai vreau nimic. Ce-am nu mai vrei nimic decât pe brunețică. Brunețică, da. A zis-o bine, nu? Poate nici nu o să mai îmi spun punctul de vedere. Poate, băi, eu o să spun mine. Că altfel nu mai ajungi pe acolo. Nu mă interesează să ajung, dar dacă văd că se percepe ca modul negativ, frate, e părerea mea. Ce vrei, să mă uit la tine și să nu ți-o spun eu? Aș prefera să știu ce gândește un om decât așa... O zic și pe aia, a zis Andrei că există șerpișori pe aici. Nu, eu am găsit regina șerpilor. Auta-ți-o, o cheamă Raluca. Mă, dar ea dacă a reușit să o influențeze pe Roxana, ia Roxana-i de vină. Normal. Că și eu pot să zic, e poagă, du-te bă, dă-ți cu ceva în cap. Păi tu ești nebunul dacă faci așa. Corect. Nu eu. Tata, eu să stau pe tine până îți intră în cap când bărbatul nu trebuie iertat. Că nu se schimbă niciodată. Eu în locul lui aș comanda flori, aș trimite lui taică-mi. Alo, Antena Play, flori pentru Roxana, inel de aur, lanță. Eu în locul lui aș cam fi bărbat. Prea s-a urcat pe grăunțe ca găină așa. Prea s-a umflat orezul mea. S-a umflat placajul mea, nu știu ce să zic. Lasă-mă cu chemul la cine și vorbești cu ea. Ce să vorbesc, mă? N-am ce să vorbesc. Nici azi, mă, n-am ce să vorbesc. Mă duc la date-ul așa, dar n-o să vorbesc. Era o glumă chiar. Foarte bună glumă. Am râs de m-am prăpădit pe aici. Da. Paul, ce glumă e? Dar de ce crezi tu că Raluca ai de vină că... Păi Raluca și-a dat odată părerea, o accept. Și-a dat a doua oară, o accept. Nu, a treia oară accept. A patra oară accept. Deja a cincea oară parcă încearcă să-i bagi în cap. Adică nu știu, eu o să-mi dau o singură dată, poate a doua oară cu părerea despre cineva. Dar când insist, zici că vrea să o controleze așa, adică a înțeles Roxana că i-a zis Roxana părerea ei. Roxana, dacă nu trebuie să întreb. De două sau de cinci ori părerea mea, pur și simplu toate fetele am discutat după evenimentul respectiv până la 6:30 dimineața și nu pentru că noi am ispitit-o pe Roxana, pur și simplu Roxana ne-a povestit nouă și atâta timp cât cineva ne povestește o situație sau cel frământă, ne dă dreptul la opinie. Doi, nu am insistat pe nimic. S-a văzut în materiale și poate să se vadă că toate fetele am comentat situația respectivă. Materialele pe care tu le vezi sunt doar din seara respectivă. Ok, și nu era normal să-i spui și tu ai, ai încercat să-l faci gelos cu George? Nici o fată n-a spus. Dar stai un pic. În primul rând că din ce am văzut, aia era scena, nu? Pe care am văzut-o. Ai făcut un focus sau mă vezi cea mai smart sau cea mai influențat, că aș putea să am puterea de influență, asta e părerea. Păi, nu știu care dintre noi face acțiune. Până la urmă, faptele noastre dovedesc dacă sunt smart sau nu. S-au legat de
că stăm pe canapea și comentăm, doamnă, sincer, ce am putea să facem? Că nu avem filme, nu avem telefoane, pur și simplu, chiar cu George în dimineața. Dar asta este, hai ca să clarificăm pentru toată lumea, asta este și ideea acestei emisiuni. De asta nu aveți acces la telefoane, la Facebook, la Instagram, la WhatsApp, tocmai ca să puteți vorbi despre ce vi se întâmplă. Să puteți vorbi fete-băieți, fete-fete, băieți-băieți și voi vorbiți. Așa aș putea să spun și eu. Oare nu te-a influențat Valentin când ți-a spus că Raluca este nu știu cum? Bă, da, eu am influențat și am spus să continue să vorbească cu ea, să încerce să-i dovedească ceea ce vrea să-i dovedească. Păi nu neapărat. Îți spui părerea, tocmai nu influențezi, e părerea ta, ai dreptul. Mi-am spus părerea. Cum, da, a spus, dar, făcut toate, cum am spus și în cazul Rock, dacă Roxana a fost influențată, este vina ei, nu a fetelor. În caz că a fost influențată, că nu știu ce a fost. Dar stați un pic, da, pare așa un pic de parcă Roxana nu poate să gândească cu capul ei. În caz că s-a întâmplat chestia. Nu, eu vorbesc acum de Paul. Adică, până s-a terminat petrecerea, a gândit că, păi, a spus că au fost toate bune, s-a schimbat. Da, da, ea ieri în live a spus că nu a văzut exact dansul, că nu s-a uitat. Da, și aseară, ieri l-a văzut în emisiune, acum ce era să fac? Da, știu, s-au vorbit și între ele, să mă lase pe mine să spun eu da. Și am spus și dat din toată inima să zică ea după nu. A, tu crezi că a fost așa o conspirație a fetelor să te facă pe tine refuzatul secolului? Eu nu cred, eu n-am văzut asta. Adică eu asta chiar n-am văzut. Dar asta și vrut să răspundă mai greu. Și n-a vrut să, a vrut să răspund eu primul. Ca să ce? Nu, fii atent, Paul. Hai, hai să vedem o chestie. Mie îmi place cu sondajele. Eu o să le întreb pe rând, dacă ar fi fost în locul Roxanei, ce ar fi făcut? Dacă ar fi zis da un cuplu cu Paul sau nu un cuplu cu Paul? Minunat. Categoric nu. Gabriela. În niciun caz. Adina. Nu. Raluca. Prefer să mă abțin. Da, este bine, normal, având în vedere că te-au făcut, nu știu dar cum, nu, da. Chiar nu mă Denisa. Lor, doar le respect și chiar nu cred că aș fi zis nicio. Ok. Inga? Clar nu. Nu. A, deci dar aș vrea să le treci pe mame, că sunt femei, nu? Nu, chiar nu se pune. Doamna Dorina. Așa ca femeie. Ar mai merita o șansă. Doamna Laura? Doamna Paula? Nu. Nu, prea devreme. O șansă parcă ar mai merita. Măi, acum ce să spun? Deci și tu. Nu era vorba. Unde doamna Caterina? Doamna Caterina, o întreb, dar având în vedere că totuși e bunica lui Paul, dar vă întreb. A procedat corect Paul? A greșit Paul, clar. Dar s-a comentat atât de mult, eu nu am ce să comentez. Am înțeles. Mai mult. Și eu știu că am greșit, am recunoscut. Dar... A greșit și el. Însă, eu am văzut materialul și nu mi-a plăcut că toată lumea, pupă-mă, pupă-mă, haide-mă, nu, cred că l-ați văzut de la pe tot. Nu s-au dat în asta. Am văzut material dat de la început. Hai pupați-vă, hai pupo, hai de știți, așa. Adică, la, asta, da, asta dacă a pupat la presiunea mulțimii, asta e și mai rău, adică nu, cum? Nu. Chiar gașcă, nu știu, ei știu ce au simțit. Dar s-a spus el înainte emisiunii, ca asta să facă. Da. Dar a spus de înainte gașcă. Așa. Și pe urmă, cu dansul, chiar am zis, vreau să văd materialul. Chiar el, după ce a sărutat-o pe Roxana, s-a dus să invite altă fată și am văzut materialul și Denisa s-a dus și l-a luat la dans. Deci nu... Adică l-a ispitit Denisa, că el era zăracul, nu voia, nu știu ce. Pe ea, dar Roxana dansa cu o fată. Cu o fată. Da. Și eu i-am zis, Roxana, atâta timp cât m-am pupat cu el și consider că vreau să fiu cu el, mi-i dădea drumul de mână. Tu ce căuta, el dar era liber. Nici n-ar fost acolo... ok să pară ea așa ca o lipitoare, exact. Și gata. În fine, da. Nu știu. Luăm o scurt.